Mutu și Săpunaru au luat lecții de ruibi ca să-i oprească pe Hagi și Alibec. Rapid n-a câștigat în acest sezon cu Farul. Rapidiștii au avut parte de o surpriză la antrenament. Mai mulți ruibiști din Națională și șeful Federației Petrache au mers peste Mutu și Săpunaru. De ziua națională a ruibiului, rapidiștii au învățat tainele sportului cu mingea ovală. Am învățat și noi câteva elemente din ruibii, dar ar trebui să mergem la meciul să le învățăm mai pe viu. La grămadă, rapidiștii n-au avut nicio șansă. Rapid joacă acasă cu Farul, iar Mutu vrea prima victorie în fața lui Hagi. Îmi place primul gol, fotbalul, că nu aș vrea să termine niciodată. Bine că nu avem nici vacanță foarte mare. Rapidiștii au primit doar 220 de bilete pentru meciul de la Ovidiu. Rapid vine după victoriile cu FCSB și CFR. Fanii ne-au dat un pic de gândit, pentru că au venit și au spus cuvântul. Era normal să tragă un semnal de alarmă, să ne scuture un pic, ca să pot să-i spun așa. Și le mulțumim că am făcut acest lucru, pentru că se pare că ne-au trezit.